Așa arată acum în India și n-am vrut și nici nu vrem să ajungem soarta lor. Pentru că în județul Covasna, noi povesnenii producem anual 45-50.000 de tone de deșeuri. Ne-am propus să schimbăm. Împreună să schimbăm. Antevorbitorul meu a spus că este vorba de 6 ani de zile. Eu spun că este vorba de 8-9 ani de zile. Pentru că dânsul a socotit de la semnarea contractului cu domnul ministru Borgei, 17 era, în 19. Deci după cele 10 achiziții publice, după contractele semnate, am ajuns tot, în fiecare zi am ajuns și mai jos și am ajuns la 82 de milioane de lei, care de fapt este valoarea totală cu care am închis proiectul. Am avut 10 proiecte, 10 programe în acest program mare. Ei o să vorbesc despre cele 3 achiziții publice și realizări mai voluminoase. Deci, cel mai mare a fost, sau unul dintre cele mai mari proiecte au fost închiderea celor 4 depozite urbane, neconforme, în total peste 30 de milioane de ron. Imediat zaportul. Așa arăta dâmburi de gunoi în trăsura muzeului. Aici jos este drumul județean și deja asta era carbul. Deci era ceva incredibil ce era acolo. Ineschimoști. Așa arată acum. Valoarea totală pentru întrosura muzeului a fost peste 2 milioane de ron. Imediat Covasna. Asta era orașul Covasna, la Chiuruș. Mai mult așa. Așa arată acum. Ineschimoști. Săptămâna trecută am fost la recepția finală a lucrărilor și poi mâine o să predăm și la Sfântul Gheorghe. Pentru că am preluat de la cele 4 orașe, inițial am preluat adică terenul pentru investiție, după finalizare am predat la fiecare. Urmează ca poi mâine în ședința Consiliului Județean Covasna să predăm la Sfântul Gheorghe, unde de altfel și la celelalte locații, de aici a fost cea mai mare investiție, peste 17 milioane de lei. Sunt 3,2 km de drum cu pietuit. Se poate valorifica și altfel decât numai un parc. Domnul primar are niște idei inovative. Cealaltă lucrare, cea mai mare dintr-un pachetul de 10 lucrări, au fost construirea noului centru la Leț și stația de transfer din Târgu Secuiesc, desigur, primează Centrul Management Integrat al Deșeurilor din satul Leț. Între Moacșa și Leț am cumpărat 16 hectare de teren, proprietatea Consiliului Județean Covasna, și acolo, la o distanță de 1,5 km de la fiecare localitate, am construit o mică uzină. 3-a componentă a fost achiziționată de utilaje, în valoare de aproape 12 milioane de lei. Ignes Nanchi. Aportul Consiliului Județean Covasna a fost de peste 2 milioane de euro. Din suma totală, asta înseamnă 11,5%. Aș vrea să evidențiez că din totalul de 45 de unități administrative din județ, în afară de Baraolt, toate 44, plus Consiliul Județean, am format, în 2008, am format o asociație de dezvoltare intercomunitară. Ce așteptăm pentru viitor? Domnul Ombruș mai are câteva idei și cred că o să ne împărtășească, însă aș vrea să evidențiez și eu două mari programe, locuri de muncă nou create în ceea ce înseamnă punerea în funcțiune a uzinei și a problemelor adiacente și 2, educația ecologică de mic copii. Aici este coperta unui manual. Cred că este unul dintre cele mai frumoase manuale pe care am văzut. Ăsta este cel mai important lucru.
conștientizarea populației. Știu că nu este de la o zi la alta. Știu că nu bucureștenii sau nu dâmbovețenii aduc gunoiul, ceea ce se împrăștie în județ peste tot. Noi, povesnenii, le împrăștiem acest gunoi. Vrem ca, când trece timpul, ca în timp să putem să lichidăm aceste carențe. Deci educația, în ceea ce înseamnă educația ecologică de mic copil, pot să spun că sâmbătă, deja în orașul Covasna, 80 de tineri au adunat gunoi și, din păcate, avem venit acum de peste tot. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmüket, vă mulțumesc pentru atenția acordată. În ceea ce privește Asociația de Dezvoltare, știți foarte bine că am fost îngenunchiat, să spun așa mai plastic, de 2-3 ori. Am pornit cu un handicap de 2 ani de zile față de restul județului, pentru că știți cu toții că în 2005, prima dată, s-a făcut un acord de asociere, 2005 vorbim, deci 11 ani de zile, împreună cu județul Arhita, o asociație care nu a funcționat, ca în 2008 să depunem actele pentru asociația noastră de dezvoltare. Domnul președinte a punctat un pic. Eu vreau să vorbesc mai mult despre acest lucru. La prima vedere, rolul asociației nu este una foarte mare. În schimb, deciziile luate, repeziciunea și unanimitatea deciziilor a făcut ca acest proiect să poate fi finalizat. A menționat și domnul președinte, sunt județe unde nici măcar nu s-a întâlnit această asociație, sunt județe în care tocmai asociația pune piedică în cursul desfășurării proiectelor. Eu felicit pe absolut toți primari, pe toți cei 44, pentru că noi nu am avut probleme politice, toți primarii au înțeles că este un interes major județean și nu am avut probleme în acest sens, așa cum am spus, toate hotărârile au fost luate în unanimitate. Este un lucru important și felicit pe această cale toți primarii. De asemenea, asociația, poate un pic și datorită ambiției personale, a avut un rol destul de activ în cursul acestor ani și pentru că este o conferință de închidere și eu vreau să mulțumesc domnului Bochin, în special și echipei lui de implementare. Au fost zile în care am fost de 2-3 ori pe teren, pentru că așa am considerat noi că putem să mergem mai departe. Mai trebuie amintit, eu nu o să dau niște cifre precise și mai ales nu o să vă umplu capul cu legislația, dar câteva lucruri o să punctez și eu. Este probabil cel mai ieftin clip din țară. Deci centrul de la Mocșa, din punctul lor de vedere și din cunoștințele actuale, este cel mai ieftin clip și este un clip de calitate. Fiind prezent zilnic la construcția vidului, suntem convinși că este o lucrare de calitate, dirigintele de șantier, diriginții de șantier au fost de acord cu noi. Să vedem la funcționare cum va fi. Închiderile, iarăși, sunt niște lucrări cu care putem să ne mântim în timp dumneavoastră vedeți câtele de momente din ultimii 3-4 ani de zile. Vreau să lungesc prea mult. În continuare, rolul nostru, cred eu, este destul de bine reglementat în lege, este de a coordona această activitate. Deci, în momentul în care prima mașină va ajunge pe Mocșa, sistemul începe să funcționeze. Rolul nostru este descris în legislație, dar, în principiu, trebuie să acoperim în primul și în primul rând tot județul. Stăm bine în acest capitol. Județul este acoperit. Un lucru foarte important, o
o problemă foarte mare, pentru că până în 2020 avem niște ținte clare de la Uniunea Europeană și în momentul în care nu vom ajunge la aceste cifre, urmează infringementul, este clar. Aici avem foarte multe lucru și domnul președinte a terminat prezentarea prin conștientizare. O mare parte din energia noastră se va duce în următorii ani spre conștientizarea publică și, bineînțeles, probleme tehnice, gen monitorizări, supraveghere de monitorizări, monitorizarea prețurilor, pentru că eu consider în continuare că sistemul va funcționa atâta timp cât prețul de colectare este sub pragul de suportabilitate. Trebuie să monitorizăm și acest lucru. În ceea ce privește și înainte să puneți, stimați ziariști, întrebarea, pentru că sunt convins că dacă nu spun răspundere, este vorba de operator. Deci operatorul în momentul de față este în faza de licitare. Dacă am înțeles bine, pe data 13 anul luna viitoare este deschiderea ofertelor și urmează în scurt timp Comisia să decide asupra câștigătorului. Deci, teoretic, avem șanse ca în scurt timp să avem și operator. Dacă veți amănunte un pic, eu sunt optimist și eu sper că vom avea operator. Din păcate, există locuri în țară în care de 6 ani de zile un centru de management este gata și nu s-a depus niciun kilogram, de exemplu Giurgiu. De exemplu, Mureșul, gata de 3 ani de zile nu s-a depus niciun kilogram datorită contestațiilor și altor probleme. Dar haideți să fim optimiști și să sperăm că în scurt timp să începem și noi operarea midului de la Moacșa. Iar ca închidere vreau și eu la rândul meu să mulțumesc tuturor primarilor, colegilor de la UIP, tuturor firmelor care au contribuit la realizarea acestui proiect, de diriginte de șantier, de asistență, de construcții și așa mai departe.